autorul. Autorul Traian Marcel Bartos. Lucrarea a apărut la prestigioasa editură clujană Dochia, cu o prefață semnată de managerul acestei edituri, domnul Radu Crețu. Iar copertele celor trei, pentru că este tripticul Shakespeare, copertele celor trei cărți sunt semnate Rareș Bartos, fiul autorului. Iată titlurile celor trei volume. Prima parte, variațiuni imperfecte la perfecțiune, partea a doua, a 13-a noapte sau și un fel se moare, nu-i așa, iar partea a treia, Iulian și Romina sau balada tango a Clujului veșnic. Traian Marcel Bartos, poet, dramaturg. Clujan de-al nostru, dar prin adopțiune, pentru că s-a născut în Aiud, județul Alba. A urmat cursurile liceului George Coșbuc din Cluj și mai apoi a Facultății de Filologie a Universității Babeș-Bolyai, secția Limba și Literatura Română, promoția 1970. După terminarea facultății, a profesat, predând limba română, timp de 16 ani. Apoi a lucrat la Loteria Română sucursal la Cluj și mai apoi la Primăria Municipiului Cluj, de unde s-a și pensionat. A iubit dintotdeauna poezia, dar dragostea la prima vedere a fost sonetul. Iar nevoia de a crea poezie a venit mult mai târziu, probabil după ce s-a degajat de slujbă, de toate cele grele care ne apasă pe umeri. Așa că primul său volum a fost publicat în 2014, volum de poezii, firește, sonete. Chiar subtitlul este Sonete și Antisonete, iar titlul principal Parfum de mor. Tot la editura Dochia și o postfață de data aceasta semnată Radu Crețu. Constantin Zărnescu, Adrian Țion și Radu Crețu, editorul cărții. Dar am o surpriză pentru dumneavoastră, cu care vom și începe. Actorii Ginuc Crișan și Gabriel Chirea vor recita din volum. Așa vom și începe. Vă ascultăm. Cu drag. Între al tău veac și acesta de acum, cu toate că a parcurs atâta drum, lumea e tot aceeași, în esență. Mizeria e tot lângă opulență, războiul și astăzi lasă în urmă scrum. Focul de-l facem e trădat de fum, iar prostia de inconștiență. Celebrul stă ca ieri, lângă anonim, ridicolul alături de sublim. Ura tot ură naște, iar iubirea e tot așa, cum ai descris-o în carte. Din câte a zămislit dumnezeirea, e singura care nu are moarte. Veți vedea voi veacuri prăpădite pe acestea, doar pe acestea. De exemplu, mulțimile sărace și obosite se închină și astăzi în același templu. Piețele sunt tot pline, dar pe stradă se placă hainele dintr-o altă modă. Ochii, ca și atunci, nu vor să vadă decât fațeta lumii mai comodă. Urechile n-aud decât minciuna, în staniolul zilei ambalate, iar gurile, așa ca întotdeauna, rostesc doar fraza goală, dar umflată. Nici cimitirele nu-s diferite, îmbracă în marmuri vieți neîmplinite. Variațiuni la sonetul 8. La început, pereche nu avea întâiul om, dar Domnul i-a făcut-o, ei nu din orice, ci chiar din coasta sa, deși el poate altfel ar fi vrut-o. În chiar alcătuirea lui de om găsim ochi, doi, urechi, mâini și picioare, iar de privim în toată lumea, vom afla asemănări mai izbitoare. La orice nu e om, perechea este eminamente pentru înmulțire. La om însă e o altfel de poveste, ce în orice limbă se cheamă iubire. Viața ne-a fi un negru purgatoriu, ne vom lua iubirea în derizoriu.
Da, dar eu vreau să cumpăr. Da, dar eu vreau să cumpăr. Nu, cartea de acolo. Cartea lui vreau să o cumpăr. Nu, cartea lui vreau să o cumpăr acum. Am bani. Este pe... Continuați, vă rog. Să nu uitați. Cartea de istorie pentru 40-45 de ani. Variațiuni la sonetul 6. Puțin se vede și mult nu se vede. Vorbesc de suflet, de interior. Dacă te doare, nimeni nu te crede. Și cei mai mulți, ca să te doară, vor. Iată de ce omul își ascunde trăirile sub platoce de fier. Nici ochiul, nici săgeata nu pătrunde dacă-ți ești propriul armurier. Dar una e să ascunzi comori și alta 10 de nimicuri, fleacuri de 2 bani. Artistul bun își tocește de-alta, meșteșugind castele la țigani. În suflet ții frumosul și amorul, depinde însă cine-i posesorul. Ci cu speranța de a fi mai calmă. La fiecare nouă provocare ți-aș căuta mai insistent privirea. Un episod din proba de răbdare pe care dacă o treci, câștigi iubirea. Dar eu ce să câștig? Chiar am pierdut ceva ce nu sunt sigur că am avut. Variațiuni la sonetul 8. Vedem ce vrem, ori ceea ce ne pare, că ar fi exact ca ceea ce dorim. Defecțiunea respectiv apare, cu deosebire atunci când iubim. Să fie clar, nu ochiul ne înșeală, el ca organ, ca funcție e perfect. Interiorul suferă de boală, deși paradoxal nu e defect. Imaginea transmisă de retină până la suflet suferă schimbări. Ochiul săracul nu este de Da, dar vreau să dau norocul de însă doar el pornește, doar el primește imputeri. Meștere, Dumnezeu să te binecuvânteze. Sărbători fericite! Mie nu trebuie sărbătoare, mie îmi trebuie pace și iubire. Istoria, cuvântul înseamnă credința și puterea. Cum a spus mie Eminescu, lasă, Doamne, că de la Dumnezeu ai primit un har și de la Dumnezeu vei fi primit. Unde mi-ești, Tatăl, dar nu cânta din fluierul, ce spune în melodia de un nevinit. Foarte bine ai spus. Hai, ne vedem mai târziu. Și dușmani, soți și amanți, ducese și subrete, în spate mai săraci, dar mai cinstiți, studenți cu ochii dezbrăcând cochete, iar sus la cucurigu îndrăgostiți. Nu-mi pasă că acum sunt în infern. Eu sau păcatul, care-i mai etern? Sufletul lui Cezar. Simțeam cum mai aproape sunt de moarte. Nu pe faraș că am fost în viață proprium vrăjmaș. Iubirea e o floare. E singura care nu-i doar o splendoare, ce nu moare. Iubirea e aceea ce îmbracă ideea că nu-i doar femeia sau bărbatul. Iubirea ce vine și ajunge la tine venind de la mine nu-i doar patul în care se joacă ca să ne placă și până ne seacă el păcatul.
Iubirea e Eva și ea e Seva, cea din Camadeva. Ori din versul pe care poeții și toți cântăreții în tot cursul vieții au iubit universul. Iubirea e una, ea nu e niciuna din stele, nici luna ce zâmbește când el ei îi jură, doar până îi fură sărutul din gură. O iubește. Iubirea e mărul din rai, este părul bălai, adevărul cel din cap. Iubirea ne duce, pe toți ne seduce și încet ne conduce către moarte. Dar moare doar trupul, căci sufletul-i stupul de miere, nu-i grupul cel de oase. Iubirea rămâne, că în ea sunt fântâne și în ape doar zâne mlădioase. Iubirea e o floare, e singura care nu-i doar o splendoare, ce nu moare. Nu sunt de meserie campion. Nu sunt de meserie campion. N-am rupt cu pieptul ața la sosire. Și am alergat cu minte în pluton, fără palmares, fără iubire. Dar nici o cupă n-am sorbit nectar și nici n-am ridicat-o spre tribune, căci pentru alții, poate mai cu har, a fost făcută ea să-i încunune. Așa va fi și mâine, presupun, doar pentru asta nu-mi fac harakiri. Nu întotdeauna primul cel mai bun, deși doar el primește trandafirii. Nu sunt de meserie campion, ci numai un soldat cu un baston. Balada tango a Clujului veșnic sau simplă